Bună, dragii mei, bună suflete frumoase! Astăzi am zis să fac ceva numai și numai pentru voi, nu referitor la persoana iubită, nu referitor la nu știu ce situație, ci pur și simplu vedem ce iese pentru voi. Să fac ceva scurt, nu o să mă întind prea mult, să sperăm că ies lucruri frumoase. Voi în perioada următoare, cum o să fiți? Și haideți să începem. Dată de 2 ori, de 3 ori. Să sperăm că iese ceva fain. Văd aici un 4 de monede. 4 de monede mi-arată clar faptul că tu nu vrei să renunți la ceva. Ții cu dinții de ceva care poate că îți mai este folositor, poate că nu. Știi cum e? 4 de monede nu e mult, dar nici nu vrei să-i dai drumul. Și ce mai văd aici? Că ești într-o așteptare. Amâni o situație sau amâni să dai drumul acestui lucru la care tu ții sau acestei persoane la care tu ții. Și aici avem nebunul și judecata. Și 10 de monede. Interesant. Nebunul și judecata mi-arată faptul că un nou început te așteaptă sau ar trebui să renunți la această situație veche, da, pentru a face loc unui nou început cu nebunul și judecata aici. Mai văd aici că primești, da, o ofertă din partea cuiva. E posibil să fie din partea familiei, un membru al familiei, sau e pur și simplu posibil să fie din partea cuiva pentru o afacere, pentru a deschide ceva, pentru a face ceva împreună. Sau cineva vrea să-ți vândă ceva. Cineva vrea să-ți vândă ceva. Mai poate fi și asta. Hai să văd mai departe. Tu. Oh, ce-am făcut aici? Ce-am făcut aici? Ia uite, aici avem o carte pe față și 2 pe spate. Foarte interesant, pentru că nu știu de ce mi-a venit să le extrag așa, am vrut să fac o cruce celtică, dar când am văzut cum au ieșit cărțile astea 3 și cum au sărit din mâna mea, văd că ești blocată aici. Ești blocată din cauza a 2 energii. Împăratul este cineva foarte puternic, poate fi un șef, un tată, un soț autoritar, este o persoană autoritară, zodia berbec. Și un rege de bâte, amândoi având cam o energie oarecum similară. Văd 2 energii masculine în preajma ta care te blochează energetic. Pentru că împăratul întors e un tiran, e o persoană care nu este corectă, e o persoană care face abuz de putere sau o persoană care vede lucrurile numai așa cum îl taie pe el capul, știi? Face lucrurile după bunul lui plac. Dar și regele ăsta de bâte parcă e mână-mână cu... Parcă amândoi sunt pe aceeași lungime de undă, vezi tu? E o influență destul de negativă asupra... Și asta te blochează pe tine, asta te bagă pe tine într-un blocaj. Ok, eu o să le las așa cum le-am extras și hai să văd în mintea ta, îl mai amestec un pic, în mintea ta, 4 de bâte, în mintea ta tu cumva ești fericit, te gândești la un eveniment important, Doamne ajută. În subconștient, 6 de monede. 6 de monede arată o șansă. O șansă pe care tu o aștepți sau ești o persoană extrem de generoasă pentru că 6 de monede arată totuși suflet mare, inimă mare, împarți și în stânga și în dreapta. În unele cazuri e posibil să te împarți între cele 2 energii, cum ar fi soțul și jobul sau 2 bărbați sau... Dar de ce ești blocat așa? De ce mi-a ieșit 8 ăsta de spade aici? Poate că oamenii ăștia nu te lasă pe tine să iei decizii. Mai poate fi și asta. În trecut văd independență, singurătate, burlăcie poate, dar cumva ți-ai făcut totul pe propria spinare, cum s-ar spune, da? Cu propriile mâini. N-ai avut nevoie de ajutorul nimănui. Și totuși văd energiile astea masculine care stau aici în calea ta. Te blochează pe tine din punct de vedere mental cumva. E ca și cum tu nu mai poți să iei decizii din cauza acestor persoane. Totul depinde, se învârte în jurul lor. Parcă nu poți să iei o decizie până nu intre pe ei sau nu poți să faci absolut nimic până nu intre pe cei 2. Sau nu poți să te desfășori așa cum ai vrea tu până nu... Stau cumva în calea ta persoanele astea. În viitorul apropiat văd iarăși 2 de spade, 8 de spade. Ce se întâmplă aici? Ce se întâmplă aici? Indecizie.
Poate că ești pus în fața unui compromis sau pus în fața unui compromis, că poți fi și o energie masculină. Nu vezi anumite lucruri, nu știi ce să faci. Hai să vedem. 2 de spade. 8 de cupe. Vrei să pleci de undeva, vrei să te retragi, vrei să lași ceva în spate, dar nu ești sigură. Încă nu ești sigură. Nu te poți detașa, nu poți lăsa persoanele astea două. N-ai cum să le lași. Aici îți 2 energii, clar, îți 2 personaje. Și aici ești tu, în mijloc. Prinsă în situația asta, ai casa în minte. Ia să vedem cum vezi tu lucrurile. Magicianul. Tu ai impresia că totuși poți să faci, e ca și cum tu consideri că nimic nu e imposibil, că poți să reușești, că poți să faci. Ai magicianul, știi că ai potențial, știi că ai putere, ai încredere în tine, dar te blochează pe tine ceva în prezent. Și în viitorul apropiat vei avea o indecizie, văd. Ce vine din exterior, sau cum ești tu văzută, sau văzut puterea. Vezi, tu ai încredere mare în tine, tu știi că poți. Din exterior ești văzută ca o persoană extrem de puternică, o persoană care a depășit multe situații, o persoană care s-a descurcat în multe situații, foarte puternică. Bineînțeles că ești foarte puternică, de aceea ai și un împărat lângă tine sau în preajma ta. Ce-ți dorești tu? Judecata, mai multă înțelepciune sau împăcarea cu cineva, sau îți dorești acel moment în care să-ți dai seama de anumite lucruri? Tu vrei un răspuns. Ai o întrebare, ești pus în fața unei decizii și nu știi ce să faci. Și către ce te îndrepți? Ia să vedem ce o să faci. Marele preot. Măi, ce interesant aici. Te lași pe mâna credinței, te lași pe mâna... Poate chiar te căsătorești în unele cazuri cu marele preot acolo. Poate iei decizia să te căsătorești. Sau mergi la un duhovnic, vorbești cu cineva. Marele preot poate fi și un doctor în unele cazuri, să știți. Poate că mergi la doctor să te interesezi de o treabă, de o chestie, ești foarte indecis aici în legătură cu ceva. În unele cazuri, dacă vorbim despre dragoste, clar este căsătorie. În alte cazuri e posibil pur și simplu tu să cauți un răspuns. Căutând un răspuns, răspunsul ăla poate fi, în tine nu-l găsești, văd că nu reușești să găsești în tine absolut niciun răspuns. Așa că faci un drum, te hotărăști să mergi la un drum, să faci un drum pentru a întâlni această persoană, pentru a găsi un răspuns la întrebările tale. De aceea spun că poate fi chiar și un doctor în unele cazuri. Ia să văd viitorul apropiat, mai vreau aici o carte. 4 de cupe, dar a venit invers. Nu vrei să pierzi această ocazie, totuși ai grijă că e posibil să o pierzi dacă amâni prea mult, dacă tot ești indecisă, e posibil să pierzi ocazia, nu vezi o oportunitate, nu vezi o șansă, ți-e privirea îndreptată într-o altă direcție, amâni anumite lucruri, văd. Da, e o amânare aici, e ca și cum ai amâna un drum, pentru că ești foarte indecisă. Hai să le clarificăm puțin pentru tine. Prezentul, împărăteasa și cavalerul de monede. Cineva îți face o propunere. Măi, pentru unii dintre voi, împărăteasa și cavalerul ăsta de monede e o propunere. Vezi, acum dacă vorbim despre dragoste, e clar că cineva te cere de nevastă aici. În alte cazuri, propunerea asta este cineva vrea să te ajute, îți face un dar, îți face un cadou, te ajută cu niște bani. În alte cazuri este o invitație undeva la o clinică, pentru că aici ai marele preot. Deci depinde cum vedeți lucrurile. De aceea spun că dacă facem am zis să fac ceva general așa pentru voi, dar pentru unii poate fi legat de dragoste, că primești o ofertă din partea cuiva, nu știi ce să faci, ești foarte indecisă, poate că persoana este undeva la distanță, poate că implică niște lucruri, nu ești chiar sigură 100%, poate că ai 2 energii masculine în viața ta și nu știi pe care dintre cei 2 să-l alegi. Dar dacă vorbim așa la modul general, așa pentru toată lumea,
E clar că aici cineva îți face ori îți dă un telefon, ori îți dă niște bănuți, ori îți face un cadou, ori îți face o propunere, te invită undeva. Împărăteasa mai poate însemna și o sarcină în unele cazuri, da? 6 de monede. Ce e în sufletul tău aici? Ești determinată să profiți de orice șansă ai avea. Da, vrei să iei o hotărâre, vrei să profiți, vrei să, cum să spun eu ție, de exemplu, dacă tu nu poți să faci copii, îți dau un exemplu, acum nu valabil decât pentru o mică parte, dar e un exemplu. Dacă tu nu poți să faci copii, da, cineva vă că îți dă o șansă aici, ca și cum, hai că am găsit eu o soluție, hai că, uite, te duc la clinica cu tare și nu știu ce, cam așa văd eu aici, că vrei să profiți de orice oportunitate pentru a-ți împlini un vis. Ești foarte determinată, sufletul te cheamă să faci anumite lucruri, să iei o decizie. În alte cazuri, deși știi că ai de-a face cu cineva care nu este tocmai chiar stabil, e posibil, da, să primești o cerere în căsătorie, deși ești un pic îndoită în suflet, pentru că știi bine că persoana asta nu o să fie stabilă. Ori este cineva care locuiește la distanță de tine și e ceva de genul ne căsătorim, dar niciodată nu o să putem fi 100% împreună pentru că tu ești acolo, eu sunt aici și tot trebuie să mergem de la unul la altul sau ceva în genul ăsta, pentru că ai nunta în cap totuși, ai casa și nunta în cap, te gândești la lucrurile astea, te gândești la o fericire, la o împlinire, la o bucurie. Aici văd clar că ai o decizie de luat, dar ești un pic îndoită sau îndoit în legătură cu toată treaba asta. Din cauza unui drum, din cauza unei călătorii, din cauza unei distanțe. 8 de cupe. Da, uite, tot aștepți. E ca și cum vine să zic, e ca și cum te-ai mărita cu un camionist, sau cum îi zice, bărbat care toată ziua pleacă, da, pleacă în lume, pleacă, vine, da, ăsta e jobul, ăsta e, n-are ce să facă. Pentru că tu tot te uiți după el în continuu, el pleacă. Ia uite, diavolul aici. Cumva ți se pare toxică toată treaba asta, vezi tu, dar nici nu vrei să-l pierzi, dar nici nu-ți convine toată situația asta. Pentru că tu ești într-o continuă așteptare. Uite, tot te uiți după el sau te uiți după ce să faci drumul ăsta, să nu-l faci. Mai vine bărbatul ăsta înapoi, nu mai vine. Acum depinde de situație la fiecare. Da. La unii, deci, vă gândiți să faceți un drum, să faceți o călătorie, să rezolvați o anumită problemă sau să vorbiți cu cineva important, să rezolvați o problemă destul de gravă odată ce apare acolo marele preot, sau alții dintre voi pur și simplu vă căsătoriți. Apare o căsătorie. Poate căsătoria asta, poate tu ești plecată undeva în străinătate și trebuie să faci, te gândești, vai, trebuie să mă duc acasă, că nu vreau să fac lucrurile aici, vreau să le fac acasă. Cine știe, ceva de genul ăsta. Văd aici că ești foarte indecisă în legătură cu ce urmează. Dar până la urmă ajungi să pui lucrurile la punct. Ce văd aici? Regina de spade, asta ești tu. Te gândești foarte bine, ești cam rece așa cumva în gândire, ești rațională, o persoană rațională văd aici, o persoană care ia decizii importante, știi că totul depinde de tine, ești un foarte bun organizator, știi cum să așezi lucrurile, știi cum să le pui, când vorbești tu, toți ascultă, văd, nu-ți iese nimeni din cuvânt, pentru că și lumea te consideră, cei din jurul tău te consideră a fi o persoană foarte puternică aici. Și lumea, dar ești un pic confuză, nehotărâtă, confuză. Vezi tu, peste puterea asta se așează luna, se așează ceața, se așează teama. Se teamă de ce? Judecata. Regina de monede, ia cătă-te. Regina de monede. Ți-e și frică, parcă și-ți dori. Acum nu știu dacă e frică sau e dorință. Că vezi tu, Regina de monede este cea mai virtuoasă femeie din tot tarotul, da? E cea mai corectă, e cea mai strângătoare, e femeie de afaceri. Vezi tu aici în trecutul tău, tu ai fost într-un 9 de monede. Adică singură, independentă, știai clar ce ai de făcut, puternică, te descurcai, cum s-ar spune.
Și aici apare pe poziția dorințelor. Da? Poate că nu știi dacă să accepti această cerere sau să nu accepti, dacă să te muți la cineva sau nu, dacă să te căsătorești cu această persoană sau nu. Ești foarte indecisă. Apare ca și dorință, dar și frică în același timp, știi? Parcă, oare o să mai fie mie la fel de bine cum mi-a fost în trecut sau... E și o teamă așa, cumva. Și Marele Preot, ia să te văd. Carul triumfal și 8-ul de monede, nici mai mult, nici mai puțin. Deci cumva vei munci la relația asta. Vei munci la relația asta, văd. Vei munci la uniunea asta. Pentru că asta mi-arată carul triumfal, este legătura dintre tine și o anumită persoană sau acest drum. Drumul către Marele Preot, drumul către căsătorie sau drumul către cineva cu care tu trebuie să discuți neapărat. Bun. Hai să vedem un sfat pentru tine din partea cărților. Vedem ce iese. Ce portal se deschide în fața ta. Sau ce ar trebui tu să faci. Și ce văd aici? Judecata, iar judecata. Judecata vine cu înțelepciune. Vine cu a separa binele de rău. Știi cum separi neghina de grâu, știi? Se deschide o poartă. Acum tu știi ce să alegi. E alegerea ta, bineînțeles. Dacă să mergi către lumină sau să mergi către întuneric. Dacă să mergi către o situație sau către alta, pentru că e cumva tu ești indecisă și decizia numai tu poți să o iei din câte văd. Nu mi-arată cărțile nici măcar ce ai putea să faci. Atâta văd că până la urmă vei lua decizia și decizia va fi să deschizi ușa cuiva. Ia uite aici un 9 de monede, da? Nu știi ce să faci. Tu ești aici între un 9 de monede, unde înseamnă burlac, burlăciță, independență, sunt singură, dar mi-e bine, sau sunt singur, dar mă simt bine, mi-e bine, și aici clar îți unești destinul cu cineva, te muți într-o casă, te muți cu cineva. Aici e nunta, căsătorie, da? Și parcă ești așa. Oare se merită sau nu? Și lumea. Ce ar trebui tu să faci? Totuși vezi tu ca și sfat din partea cărților. Eu văd aici judecata, unde tu trebuie să separi binele de rău. Văd aici că deschizi, că ar trebui să deschizi inima ta, să-ți deschizi inima asta închisă, pentru că tu aici în noul ăsta de monede, tu ești singură și nu vei mai fi singură. Sau că n-ar mai trebui să fii singur sau singură. Văd că ar trebui să deschizi inima, da? Pentru a crea ceva, pentru că aici tu trebuie să-ți închizi o karmă și să creezi ceva, să naște altceva, să se nască ceva nou. Deci aici arată pur și simplu o naștere. E ca și cum sarcina ta s-a încheiat, sarcina asta unde tu erai singură, unde tu erai independentă, unde duceai tu greu, unde sarcina asta ți s-a cam încheiat și acum urmează să deschizi o altă poartă. Deci clar că o să accepti. Deci până la urmă cred că asta o să faci pentru că e destinul tău, te îndrepți către lucrul ăsta. Și 4 de spade, dacă nu intri într-o pauză de încă cine știe cât, da, e ca și cum prelungești, da, într-o stagnare, ia uite, într-o stagnare care nu o să-ți prindă bine, adică nu o să-ți fie ok. E ca și cum dacă nu accepti acum situația asta, schimbarea asta, faptul că un capitol s-a încheiat și altul se deschide, tu vei merge către un 4 de spade, vei merge către... Vezi tu un 4 de spade, e un bărbat orb aici. Vei orbecăi, cum s-ar spune, în căutarea ceva. Acel ceva care să-ți umple sufletul, să te completeze. Pentru că, știi cum e, noi oamenii suntem făcuți să trăim în triburi, în grupuri. Da? Nu poți să stai singur. Da, sunt persoane care stau singure ani de zile. Dar au totuși acolo, vezi tu, în interiorul sufletului, ai o mâhnire, măi, și din când în când simți nevoia să mai vorbești cu cineva, să mai stai cu cineva, să-ți mai spună cineva bună dimineața, iubito, sau să-ți mai spună cineva noapte bună, nu știu, așa chestii din astea, știi? Să trăiești viața altfel. Și văd aici că vei munci la lucrul ăsta, vei munci la a
pune lucrurile la punct. Tu, într-adevăr, ești o persoană puternică, dar foarte puternică. Numai că, na. Unde-s doi, puterea crește uneori. Bun, v-am pupat, numai bine. Ceau, ceau, ceau.